mamă. Bă, ia că dau drift, ia! Ce? Mamă, ce drift! Ce faci? Hai la rampă! La aia mare! Dărâmată! Așa? Da! Eu pot să întorc. Bă, hai la rampă! Bă, că am clipul pornit, nu? Îți bunicii lui. Ce foameni? Bă, deci o căldură nu se mai poate. Suntem și niște rideri nebuni și facem ca toate alea pe bici. Da. Nici Willy vreau nu știm. Orice rider trebuie să știe Willy. Dacă ești rider și nu știi Willy, nu ești rider. Ioi, ce trotinetă, bă! Bă, hai că intru în drift aici, nu? Intru în drift aici! Mamă, Edita, mai câinele, fugi! Edita, mai câinele! Uite-l! L-am văzut. Bă, fugi, că la latră, urât! Unde mergem? S-a auzit rău de tot. Așa. Bun. Ma, ce m-a intrat. Ce m-a speriat. Și acum m-am speriat. Așa. Nu știu unde e Kevin. Dar nu știu unde, cred că s-a dus la rampă. Frate, nu-i la rampă? Oare s-a dus la fotbal? Păi tot mă uit după Kevin, dacă cred că a plecat. N-are mă cum, că de-abia a venit, am început clipul fix când a venit el. Eu cred că e aici. Deci nu-s. Mă, dar unde e Kevin? Nu mai vin pe aici.
Habar n-am unde. Bă, te-am căutat tot parcul. Deci mi-au fixat bicicleta. Mi-au uns suspensă, doar că acum nu merge, că de-abia mi-au uns-o și... Și eu răsming suspensia. Mi-a mai dat-o cu apă, dar n-ajută prea mult. Eu mi-am... Se aud așa urât, încă prețină, dezamorțit. Se aud un pic urât. Bă, și eu ar trebui să-mi mai dau astea cu ulei. Ai postat explorarea pe acolo. Bă, dar nu s-a înregistrat. Adică nu am. Deci nu s-a filmat? Nu. Scheme de dus în cap, ce să zic. Nu spun. Ce e ce scute la trotinetă de tricuri? E, păi eu la trotinetă zic. Îți ai că tot de fapt. Uite pe acolo. Era un băiat să zicea în bot. Și era să ziceți în tine. Ah, ce bine! Era să te ia un pic. Hai că eu mai dau drift aici. Stai că dau și eu. Oh, shit. Ce mi s-a lăsat suspensia, am și simțit. Full suspension. Bă, n-ar intra o rampă aici? Dar aici stau toți portarii. Și nu prea, nu ai ce să faci. Oricum într-o zi e gă. A, da, era pe la fotbal. Mamă! Ce mie să merg? Uite. Da. Oh. Stai că nu prea ai cum să mai ieși de aici. Hai, vină pe aici, vină pe aici. Ma, ce bicicletă. Bă, azi am mers pe biță nouă. Ce? Am mers pe o biță nouă. Da, mi-a dat-o un prieten. Ăla, Alex. Bă, trebuie să verific dacă am camera pornită sau filmez degeaba. Trebuie să o verific. Da, măi, pe on. Păi, da, mă, dacă vrei și ăsta să meargă. Ma, era un pic să te iau, ia. Te-am văzut și ieri la Luca. Eram cu mașină. Știu. Bă, ieri m-a alergat un câine. Ma, ce-i în parc azi? Hai la... Mamă, dar cum merg și ăștia? Un talent numărul 3. Otă, șnițe! Matei Albert Năbână, de acum se... Mamă! No problem!